Germen de brocoli, germen de ridiche Rambo. Când nu o să Știați că terminăm există asta, ridiche Rambo? e cea mai dură dintre toate, e ridică aia. Vrei să facem twerk cu clătita asta? Și acum îi dăm puțin regaz, pentru că ea are nevoie și ea de timpul ei. Like, it's important. Are personalitate, omleta asta. Nu te joci cu ea. You don't mess with this. Ok, dar de ce trebuie să-i dai regaz? Serios, Să relaxeze în interior. Hello, Monster, și bine ați venit la Gătim sau preparatul sau invitatul. Despre ce este vorba astăzi? Despre nimeni alta, invitata mea, Ana Morodan, care a venit să gătească cu mine. Bună! Salut, Ana! Bună! M-am gândit astăzi să te bucur, să te învăț, să faci o omletă franțuzească. Ok. Tu gătești de fel? Să nu ne mințim, nu. Da, e o diferență între omletă și... Adică presupun că e o diferență că se numește franțuzească, nu? Este o diferență, cumva este regina omletelor. Este finețea finețelor, efectiv, gen, e favorita tuturor, o găsești foarte rar la noi, în special, pentru că se gătește greu și trebuie să fii atentă și să stăpânești tehnica. Dar, în același timp, dacă ești puțin atentă și o faci de undeva la peste 10 ori, îți promit că o să-ți iasă perfect. Hai, că numai ce am cumpărat niște ouă acasă, deci de 10 ori trebuie să fac ca să-mi iasă bine. Dar înainte trebuie să te văd pe tine. Înainte trebuie să mă vezi pe mine. Până una alta, vreau să-ți spun că eu cât o să gătesc, am și o surpriză pentru tine. Ok. Am niște fortune cookies. Care nu au ieșit chiar fortune cookies. Nu e adevărat, mie mi se par super drăguțe. Iar în interior au câte o întrebare sau o informație pe care eu vreau să o aflu de la tine. S-ar putea să fie și chestii drăguțe și chestii semi-drăguțe. But they will be Pregătită fun, pentru orice. they will be fun, promit. Eu o să încep să mă pregătesc. Și uite, tu poți să iei primul fortune cookie și să vedem ce se întâmplă acolo. Deci tu măi, ce bine. N-am întrebat nimica despre cum se desfășoară această emisiune, dar am venit cumva pregătită psihică, trebuie să gătesc și eu. Ia uite că m-a salvat Dumnezeu. Ok, one. Ideea e că dacă invitatul nu e foarte confortabil cu asta, eu sunt și fericită să gătesc. Te ajut dacă trebuie. Eu atâta doar că nu știu de ce nu mi-a dat Dumnezeu acest talent la gătit. Un lucru pe care regret, acum încerc și eu să fac tot felul de teste, dar nu sunt prea îndemânatică, dar dacă îmi dai să fac ceva, I can take it. Te învăț eu. Dacă ai nevoie să afli sau să faci ceva, ai numărul meu, mă suni și stau cu tine pe cameră și promit că iese perfect. Aproape perfect. Dar nu ciorbe și sarmale. Nici nu cred că o să fie cazul, dar mă rog. Nu. Stai că am rupt-o pe prima. Ok. Sunt bune, să știm. Am încercat și eu bun. Să văd la gust. Da. Dacă aș putea să fiu un aliment, aș fi... I like that. Era un bazm. La grădiniță, cred că. Ok. Și bazmul se numea sarea în bucate. Cu o foarte mare lecție de viață. Deci, dacă aș putea să fiu un aliment, aș fi probabil sare. Sigur că sunt foarte mulți oameni acum pe internet care ne învață cu biohacking-ul alimentar și multe alte lucruri, probabil că ar zice că n-aș fi bine. Dar de atâtea ori am auzit că nu-s bine încât m-am obișnuit. De ce aș fi sare? Asta vreau să știu. Hai să zic și din experiența de viață. Din bază, acum înclin să cred că îl știm toți. Am mâncat fără sare vreo 2-3 ani. Serios? Și nu mi-a plăcut. De când am reintrodus din nou sarea, cumva roșiile au gust. Îți zic sincer. Eu cred că ai putea fi și sarea și piperul. Aș putea, cu succes. Asta zic. Am putut. Știi chestiile alea multicucărele în care pui, știi, și se fac 3 feluri de mâncare? Ce știu. Părerea mea este că am și eu și stă efectiv exact ca banda de alergat. S-a așezat praful. Adică să folosești la început un pic, dar după aceea, believe me, nu știu. Și plus că mie chiar îmi place să gătesc. Adică așa, aia ar fi o variantă pentru cineva, un fel de lazy Susan. Something. I am a lazy Susan. Ești des în oraș la restaurante, mănânci la restaurante, ai restaurante, gen ai fixații pe restaurante, te duci și comanzi mereu același lucru? Da, am unele în care mă duc și comand același lucru și
Nu am neapărat fixații, am comodități. Adică zona mea de interes, corect. Mă duc în aceleași locuri, dar în același timp mă duc și testez alte chestii. Dar pentru că nu știu să gătesc, deși mi-ar fi plăcut și îmi place și vreau să învăț, cumva mănânc des în oraș, adică gen zilnic. Ia fi atent aici. Nu, așa, acum? Acum, efectiv, punem treaba asta. Okay. De aici începe nebunia. În ce sens? În sensul că trebuie să amesteci de nebună în continuu, ca nu cumva să se prindă, dar ar trebui să amesteci și dintr-o parte și dintre alta. Înțelegi? De să încerc și eu, dar aici nu, că mi-o strici, ți-o dau pe următoarea. Cum se strică? Deci e așa de finez? Crede-mă, da. Păi mă, dar asta e omletă sau o oratotă? Că la noi în Arad se zic ce o oratotă la chestia asta. O ratătă? O oratotă. Serios, o oratotă. O oratotă, adică uite, și după aia trebuie să mai iei când vezi că începe să se prindă un pic de fund. Ok. Ca să tot amesteci așa în ea, ca să fie super fină pe interior. Dar sare nu punem? Ar fi trebuit să știi. Acum uite, punem puțin final? De aici. Nu, pune acum. Nu mă lăsa pe mine că eu... Pune un pic. Cu cuțitașul așa? Pune, hai. Is this fancy? Is this a fancy way of doing things? Sau vrei să iau cu unghia? Că noi avem potențial. Mai trebuie? Nu mai, gata. C'est bon. Așa, tu. Măi, tu, când erai mic, gen, te puneau părinții tăi să faci chestii? Te-au pus vreodată? Yes, my love. Dar nu pe bucătărit, tu, nu știu de ce. Adică pe chestii în astea de casă sau trebuia să car la magazin, sunt un cărător de baxuri eficient. Leșin. Înțelegi? Să lucrez în grădină, să fac curățenie, nu știu de ce pe bucătărit. Eu am crescut mult la bunici, aveam 2 verișoare primare care erau și ele acolo și erau mai mari ca mine și alea bucătăreau. Ok. Plus că una a terminat un institut gastronomic, bucătăria numai ea. Înțelegi? That's amazing. No, și atunci n-am prea bucătărit. De exemplu, când trebuia să gătim pui, zi. Ce-ai făcut? Când trebuia să gătim pui, știi, și ești la țară, se taie puiul, evident. Da. Și pe mine mă puneau să-l ciupelesc, știi? Să-l ciupelesc, nu știu exact. Să-l ții de gât. No, și la un moment dat m-am plictisit după nenumărate weekenduri în care tot ciupeleam pui și gâște și altele și am zis, lăsați-vă pe mine să-i tai. Și după aia aveam așa ținută. Știi? Ținută care era ținuta de tăiat puiul. Vreau să știu care era ținuta. Deci nu-l găteam, doar îl tăiam. Nu, dar cum arăta ținuta de tăiat puiul? Ca și cum aș fi din Chainsaw, îți dai seama cum crezi că... Îmi imaginez o chestie micuță, efectiv. Fix cu freza asta, gen, îmbrăcată așa chitită. Uite, mie mi se tot oprește asta pentru că ridic panul ăsta. Dar va trebuie ca să nu se... Eu nu te înțeleg. Și cum o să se facă asta gen clătită? Dacă tu tot o distrugi așa. Că sunt din Lulu, nu? Zi! Ai văzut trendul ăla? Trebuie să-ți arăt pe una pe Instagram. Măi, superbă. Descrierea ei este The President of the Lulu Republic. Măi, superbă. Și are așa... mea, vezi că ai competiție. Ar trebui să-i scriem. Are, da. Păi ăsta e și trendul. Știi? Și e foarte tare că ea arată superb și este foarte tare în serios. Făcând mișto, bineînțeles. Dar dacă te uiți la ea și nu înțelegi genul ăsta de sarcasm și de umor, tu chiar crezi că aia e păcărare. Înțelegi? Este absolut divină, mă super dispreție. Uite, iar mi s-a umplit asta. Păi dacă tu ridici... Dar nu mai da și tu la 340. It's my thing. Adică, și ce puteți să spuneți despre Luna? E gagica aia gen de oprește plita. Și acum fii atentă că stăm. Ia mai tragem de asta să văd ce noroc ai. Vreau să-ți pice și ceva așa, mâna pe toate? ciudățel. Ciudățel? Ai scris și ciudățele? Da. Sunt pregătită pentru orice. Abilitatea mea inutilă este... Adoră întrebarea asta. I wanna know. Dacă nu, deci nu că trebuie să fii pregătită. Deci nu că trebuie să fii pregătit. Nu. Deci dacă stau cu tine, fii atent că poți să stăm aici 5 ani și să filmăm non-stop și nu te prinzi. Deci abilitatea mea inutilă este de a economisi și reutiliza în demență și cu o isterie agrafe de hârtie. Îți jur să fac picioare. Deci, colegii mei, toți ne șocăm pe chestia asta, pentru că în rest, eu sunt mână largă, n-am treburi de genul ăsta. Și cerți oamenii gen... Da, deci dacă
cineva nu vede că pe jos e o agrafă de hârtie sau o aruncă la gunoi sau o găsesc în coș sau nu o reutilizează. Adică eu dacă aș avea acum niște agrafe și le-aș arunca la gunoi în fața ta? Nu, dar cum să distrug? Măi, dar am și niște teorii din astea, că rezervele de fier nu mai... It's giving, baby! Să faci clătituță, ce ai tu? Dar stai, iar o distrugi. Nu o distrug, o dezlipesc, ca să mă asigur că se face ce vreau eu. Ce vrei? Vrei farfurie? Nu știu ce vreau, dar vreau o spatulă. Gata. O spatulă? O farfurie mare? A spatula. Yes, baby. Farfurie mare? Da. Luna are aceste farfurii cu gheruța ei, asta se vedea. Exact. Amo. Amo inimă de da. Vrei să facem twerk cu clătita asta? Eu am alte capacități de a mă face de cocă, ca să zic așa, pe internet. Și acum îi dăm puțin regaz, pentru că ea are nevoie și ea de timpul ei. Like, it's important. Are personalitate, omleta asta. Nu te joci cu ea. You don't mess with this. Ok, dar de ce trebuie să-i dai regaz? Serios, să se relaxeze în interior. N-ai văzut cât a fiert? Acum, foarte important este să o cosmetizezi. Adică genul ăsta de omlețică. Așa. Se iau cu degetele, sunt curată pe mâini. Da. Nu pot, gata. Se ia undă așa și uite, îi dai așa pe ea, ca să ia luciul ăsta absolut superb. Serios acum. Serios? Arată seducător, e sexy. Ok. Așa, și acum, what we do have to do e să luăm puțin. Le-ai mirosit? Da. Și te pui așa, gen. Aha. Like a bird. Da. Stai să-mi iau telefonul să-ți fac o poză, că la asta e mai talentată. M-am luat cu ăsta de leurdă și să vedem. O amintire memorabilă legată de o defecțiune vestimentară. Doamne, ador că a picat asta la tine. Pe care am experimentat-o este... Nu, draga mea. Malfunctionuri vestimentare eu am des. Nu pot să descrie. Pentru că... Dă să văd. Pentru că corpul meu nu este nici 90-60-90 și între mărimi. Și atunci, în general, foarte multă recuzită pe care o iau pentru poze, conținut, se întâmplă următoarele lucruri. Nu se închid. Trebuie să le legoață. Prea scurte și așa mai departe. Dar o defecțiune vestimentară... Dar ceva așa, gen, să fie memorabil, să fi fost într-un loc, adică să... Spui, frate, nu știu cum a putut să mi... Dar tu să nu fi știut. Uite, eu am pățit odată, mi s-au rupt, mi s-au descusut pantalonii. Nu-i vestimentară, dar mi-a sărit o unghie. Da? Efectiv, și am mers pe stradă și eram îmbrăcată toată în alb și mă simțeam gen zână. Și mergeam pe stradă și cumva mai vedeam oameni care cumva se uită, dar eu credeam că se uită la mine de ce bine arăt. Da, dar uite, zic cea mai recentă. Marți. Ok. Exact când m-ai sunat tu, trebuia să mă duc să mă întâlnesc cu niște prietene și ca de obicei, cu mindless scrolling-ul ăsta pe care îl fac pe internet, ca noi toți, draga mea, m-a lăsat până în ultimul moment și am tras o rochie pe mine rapid și am plecat. Zic, oricum mergem într-un loc de hipsterială, bine. Ideea este că eu m-am oprit în, ți-am zis, în zona Amzei, ele s-au dus în altă parte, dar era distanță, ok. Da. Și mergeam și eu pe stradă. Și eu ca și tine, zic, aoleu, câtă lume se uită la mine, zic, vai, cine știe din ce motive, că la mine motivele sunt variate. Și mă întâlnesc cu Ovidiu Buta și cu Joachim. Ce mai faci la care Ovidiu? Tu da, stai să-ți iau eticheta de la Hai. Eu eram așa cu o etichetă imensă pe rochie după mine. Deci marți. My love, eu tot timpul să știi că am spus asta și sunt foarte asumată. Pe mine Dumnezeu m-a sărit de la grație. Mi-a dat foarte multe alte lucruri și sunt foarte recunoscătoare. Dar grația nu e una. Dar nu este punctul meu foarte grația și atunci se mai întâmplă. Nu cred asta. Îți sare o unghie. Da, văd. Am și eu de la Bagiu acasă niște pensete din astea să fac ceva cu ele, dar n-am înțeles. Dar de ce așa? De ce nu poți să faci? Adică ce e asta? Numai pe bune. Pentru că... E fancy, da, eu știu că pentru voi e o pasiune chestia asta. Așa, gen, știi, pensetuța, ai scos pensetul, ai pus... I like this. Ok. Yes, I can relate. Da. Yeah. Așa, deci asta e o sălățică de vlăstare doar. Da, pentru că vreau să îți prepar ceva super sănătos. Și de neuitat. Vreau să nu mă uiți niciodată, burger. Ana. Păi dacă ai zis că mi-ai Ana, făcut să nu mă uiți niciodată. regina omletei, stai niște că ești pe internet, acum nu te mai uită nimeni. Yay!
Înțelegi? E de bine, ești de rău? bine, my love, ești bine. Nu ți-am zis că eu când m-am uitat și am zis, în sfârșit, după atâta vreme, cineva care mă animă. My love, eu nu pot. Acum, tu ai văzut că trendurile astea în care toți trebuie să facem același lucru ca să aibă reach, știi? Și I do not relate to that. Nu vreau să facem acum din alea în care ne batem, ca să face toată... Nu, chiar... Știu aia. Sorry, Culmea, sincer, mie aia mi se pare cute in a way. N-am făcut-o, dar... Știi ce am pe TikTok și am făcut la un moment dat? Ceva de la... O să-mi scos peruca și o să mă bat. Dar ce pui, draga mea, acolo în demență? Ulei, n-am pus în demență, abia am picurat. E ulei nutritiv. Dacă tăiați la montaj secundele în care femeia asta a aruncat ulei, eu mor. Pare cute in a way, n-am făcut-o, dar... Știi ce am pe Dar ce pui, draga mea, acolo în demență? Mă, adică am picurat. Ai întors asta invers și ai ținut-o aici 5 minute. Uite, am o chestie foarte mișto cu arancia, dar nu, de fapt că avem trufei și eu am super încredere în tine. Ceva îți spun, you proved yourself, fă ce vrei. Mulțumesc. Dacă ai pus, măi... Dar nu, după aia mi-am dat seama că avem... Femeia asta s-a dus și a cumpărat așa, flăstari de floarea sarului, flăstari de praz, flăstari de ridiche roșie, panseluțe, germeni de ridiche Rambo. Când o să știați că există ridiche Rambo? E cea mai dură dintre toate, e ridica aia. Doamne feri! Cum ai fi? Fii atentă, în jurătură nouă, tu se ridichi, mătii. E nouă? Acum. Am auzit. No, și acum ce facem? O punem aici? Stai așa, să gustăm mai întâi, să vedem dacă e ok, că poate e vreo janghină nenorocită. Tu le-ai pus, nu știu ce să mai zic. No? Îmi place maxim, mă jur. E foarte mișto. Da. Eu vreau, gen, să o tai la mijloc. Oh. In the middle. Du-te, fi nebună, taie. Uite, doar vreau să te uiți cum arată, gen. Da, ca un rulou cu mere. Bine, în sensul că arată bine, asta zic, că n-arată... Babe, arată mie și am viața asta, mie așa omletă. Ce ai? Gata? Da. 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 E fină, rău. Este. E superbă. Este. Da, da. Hai că e... I love this on me. E de bază. Sincer. Și tu îți faci dimineața așa ceva? Da. Jur, da. Chiar. Pentru că am momentele alea ale mele și sunt fer convinsă, jur, că și tu ai chestia asta. Nu știu de ce. Pentru că nu știu, mă, normal, dar cred. Că mă trezesc dimineața și îmi fac anumite chestii care pe mine mă fac să mă simt efectiv prințesa lumii. La mine în casă, în bucătărioara mea, like there. Și totul mi se pare frumos, și totul mi se pare superb și toate mi le așez așa, să-mi placă, să fie estetic, să fie drăguț și nu pentru poze sau ceva, for me, just for me. Nu, a fost superb. A fost, nu? Mi-a plăcut. Și pare foarte ușor. Pare. Well. Dar eu cu bucătăria mi-am luat țepele mele. Nu, nimica din ce pare în bucătărie ușor noi. Dar nu e nimic ce știi să faci? Gen, să fie ceva like... Știu să fac încropeli din astea, gen linte, peste care arunc un borcan de, nu știu, ca un fel de kimchi cu sos. Okay. Și este ceva. Îmi place kimchi. Este ceva. Am încercat kimchi prima oară când eram în facultate. Acum 1.000.000 de ani. Și îl făcea chiar o colegă de birou, că mă angajasem, aveam un job dintre ăsta de început de drum, cum ar veni. Și it was amazing. Da, faza nasoală este că eu de ceva timp nu mai am voie să mănânc picant și chestia asta mă omoară. Serios? Da, tu și eu am mâncat ultima oară... Trebuie să arăt ceva? Mă întorc. Am mâncat ultima oară picant și am crezut că se întâmplă ceva, fac gastrită, deci eu cu ăsta mă plâng gentuță. Îți spun sincer. Nu cred. Ba da. Care este, nu ce-ți crede că e cilindric, ci condiment. Da, tu, da. Și am eu o prietenă foarte bună care m-a introdus pe mine în all things picante și pun așa peste mâncare. Dar picant rău e nenorocire? Un pic, da. Semi? Da. Dar tu de ce nu mai ai voie să vrei să dau un cuțit? Nu, că... Să-l...
De ce nu mai ai... dacă vrei. De ce nu mai ai voie să mănânci picant? Pentru că de la un timp am arsuri, gastrice și nu pot de masă. Și trăiesc în fiecare zi cu pastile pentru chestia asta. Și nu am cum, practic, să mai și... Da. Well, Ana, îți mulțumesc că ai venit aici. Îți mulțumesc. I love you and I love your energy. Mulțumesc. And I hope you will rock this world. Păi, Doamne ajută. Avem nevoie de mai mulți oameni, like, with their own personality. Mai zici așa că mă emoționez. Yes. Dar da, te mai chem la mine. Bine. Și chiar și la mine acasă, să vii să mănânci. Da, da. Când gătești, e important să mă chemi. O să facem asta, promit. Pentru că am de gând să-mi fac pe terasă o zonă fix pentru gătit, unde să-mi invit prietenii. Vezi cum? Ești pe lista aia. Goodbye. Bizu, bizu!